Este un adevăr izbitor că ceea ce simte cineva cu adevărat este adesea ascuns chiar sub suprafață, exprimat nu prin cuvinte, ci printr-un limbaj liniștit, nerostit. În lumea delicată a conexiunii umane, acest limbaj ascuns poartă o greutate și mai profundă. Astăzi vom descoperi semnalele subtile, dar incontestabile, care dezvăluie când o femeie își dorește în secret o legătură mai strânsă cu tine. Acestea nu sunt gesturi aleatorii. Sunt înrădăcinate în psihologie, limbajul corpului și energia emoțională autentică. Vom parcurge 7 semne grăitoare care sugerează că interesul ei depășește cu mult simpla prietenie. Primul semn este privirea ei. Dacă ochii ei zăbovesc asupra ta puțin mai mult decât de obicei, nu este niciodată întâmplător. Oamenii spun adesea că ochii dezvăluie sufletul, iar în atracție ei sunt primii care vorbesc. O privire normală este politicoasă, nimic mai mult. Dar dacă se întoarce mereu spre ochii tăi, îi lasă să se oprească scurt sau chiar îi coboară spre buzele tale înainte de a privi din nou, acesta este subconștientul ei care dezvăluie ceea ce cuvintele ei ar putea ascunde. Ochii ei devin povestitori, expunând o dorință pe care poate nu o verbalizează încă. Al doilea semn este o atingere casuală, aproape accidentală. Ființele umane comunică intimitate prin contact, iar atunci când atracția este prezentă, o femeie caută adesea mici momente de apropiere fizică. O atingere ușoară pe brațul tău în timp ce râde, mâna ei atingându-te de a ta în timp ce mergi, sau chiar ajustarea a ceva de pe umărul tău, acestea sunt rareori coincidențe. Cu cât aceste gesturi devin mai frecvente și mai naturale, cu atât mesajul este mai clar. Testează apele apropierii fizice, invitând la o legătură tăcută. Al treilea semn se manifestă în postura și limbajul corpului ei. Corpul nu minte, reflectă ceea ce simte mintea. Dacă se simte atrasă de tine, se va poziționa în mod natural într-un mod deschis, primitor, cu umerii înapoi, cu fața direct spre tine, aplecându-se puțin mai aproape sau periindu-și părul pentru a-și dezvălui gâtul. Acestea sunt invitații subtile, opusul unei poziții închise. O postură deschisă a corpului este modul ei subconștient de a spune: mă simt în siguranță aici și vreau să fiu aproape de tine. Al patrulea semn este o schimbare a tonului și a stilului ei de conversație. Acordă atenție modului în care îți vorbește în comparație cu ceilalți. Atracția poate schimba subtil vocea unei persoane. Aceasta se poate înmuia, poate deveni mai melodică sau poate coborî ușor vocea. Poate adăuga o tentă jucăușă, te poate tachina ușor sau poate crea glume interioare care aparțin doar vouă două. Nu este vorba de o discuție aleatorie. Este modul ei de a crea o mică lume privată cu tine, folosindu-și vocea pentru a vă atrage mai aproape. Al cincilea semn zodiacal se manifestă prin complimente mai profunde. Un politicos, arăți bine, este un lucru. Dar dacă îți observă rezistența, modul în care ai gestionat o situație, sunetul râsului tău sau chiar parfumului tău de colonie, este o altă poveste. Aceste complimente sunt mai personale, mai vulnerabile. Ele arată că nu te vede doar la suprafață, te apreciază la un nivel mai profund. Acesta este modul ei de a spune: prețuiesc ceva la tine pe care alții s-ar putea să nu-l observe. Al șaselea semn zodiacal este efortul ei de a crea momente individuale cu tine. Adevărata dorință prosperă în intimitate, nu în zgomotul mulțimii. Dacă găsește motive să te ia deoparte, sugerează o plimbare sau continuă o conversație de grup în privat prin mesaje, își creează un spațiu special pentru tine. Nu este vorba de secret, este intimitate. Este încercarea ei de a construi un mediu în care se poate dezvolta o conexiune reală, nefiltrată. Al șaptelea semn zodiacal este un amestec de nervozitate și entuziasm. Atracția provoacă adesea reacții fizice care nu pot fi ascunse. Poate roși când o complimentezi, se poate juca cu bijuteriile ei, poate râde mai energic decât de obicei, sau poate părea timidă și încântată în prezența ta. Nu este vorba de disconfort, este chimia atracției la lucru. Corpul ei spune: mă faci să mă simt vie și nu pot ascunde asta. Este important de reținut. Aceste semnale sunt cele mai puternice atunci când sunt văzute împreună, nu separat. Adevărata perspicacitate vine din observarea tiparelor în timp. Sunt urma unor indicii subtile care indică o dorință mai profundă de conexiune, însă, odată cu conștientizarea vine și responsabilitatea. Aceste semne nu sunt menite să fie exploatate, ci înțelese cu respect.
Adevărata putere constă în a răspunde cu bunătate, inteligență emoțională și respectarea limitelor. Cele mai semnificative relații nu sunt construite pe manipulare, ci pe dorință și respect reciproc. Vă mulțumesc că ați explorat împreună cu mine limbajul ascuns al atracției. Dacă ați găsit valoare în acest videoclip, dați-i un like și distribuiți-l cuiva care ar putea beneficia. Lăsați-vă gândurile în comentarii și abonați-vă pentru mai multe informații despre psihologia umană și relații. Și nu uitați să folosiți noua funcție YouTube Hype pentru a ajuta la răspândirea acestui videoclip. Sprijinul dumneavoastră ne permite să ajungem la mai mulți oameni cu aceste cunoștințe.